Așa, pune picioarele. Hei, hei, vezi că n-ai pus bine. Așa, hai. Așa, așa, hai. Așa, mai departe. Hai, sus. Filmez eu dintr-un moment bun, da? Ia să vedem. Fii atent. Hai. Așa, hai. Fii atent la picioare, Evi, hai. Mișcă. Azi. Acum pus o poezie, ce-a? Hai. Ușor, ușor. Ei, el e și poet. Fii atent. Fii atent la picioare, da? Păi nu are de ales, că dacă nu e atent, poate să nu iasă pași. Hei, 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 hei. Faci aici. Odată coborât. Ăla-i de la capăt. Hai, vin. Cum e, dacă apuci să cazi, nu mai reușești. Mai greu să te mai reechilibrezi. Popicele. Algățică.